Bună seara, bine v-am regăsit la Portal SM Live. Îl avem astăzi invitat pe președintele Consiliului Județean Satu Mare, domnul Potochi Cioba. Bună seara, domnule președinte, bine ai revenit la noi în studio. Bună seara, bine v-am găsit. Înainte de a începe, vă reamintesc, dacă n-ați făcut-o până acum, să dați like și follow paginii Portal SM. Vă înscrieți astfel în comunitatea noastră de peste 130.000 de persoane care sunt la curent cu cele mai importante știri din Satu Mare. Aveți ocazia, dacă doriți să aflați ceva anume de la președintele Consiliului Județean, să scrieți la secțiunea de comentarii ce anume vă interesează. Pentru că săptămâna trecută s-a votat bugetul județului Satu Mare, l-am adus pe președintele Consiliului să explice în direct celor care ne urmăresc ce lucrări se fac în județ, care sunt prioritățile Consiliului Județean pentru acest an. Domnule președinte, din informațiile pe care ni le-ați comunicat, bugetul total este de 428 de milioane de lei, din care 266 de milioane destinați proiectelor de dezvoltare. Aproximativ cam ca anul trecut. Ce ar trebui să știe sătumărenii? Care sunt prioritățile sau, mă rog, proiectele mari în care se vor pompa bani foarte mulți și vor fi, mă rog, vor continua sau, mă rog, vor fi proiecte noi? În linii mari, vă rog frumos. Te rog frumos. Da, este un proiect ca și raport, cam două treimi pe partea de dezvoltare, adică pe investiții, și o treime pe partea de funcționare. Și secțiunea de dezvoltare este asigurat majoritar din proiecte câștigate. Aici vorbim și de proiecte guvernamentale și de proiecte cu finanțare externă, că altfel n-am fi avut peste 260, aproape 280 de milioane de lei asigurați pentru secțiunea de dezvoltare. Cam în ce proporție sunt finanțările europene? Aproximativ. Suma asta nu sunt trecute toate finanțările europene, doar aferente. Noi avem contractat finanțări peste 50 de milioane doar pe obiectivele care nu sunt în acest buget. Deci aici sunt doar sumele asigurate prin PNDR și cota parte anului 2021 a proiectelor cu finanțare externă. Vă dau două, trei exemple majore ca să înțelegi despre ce vorbim. Pe partea de PNDL o să fie grosul, acolo avem asigurat 230 de milioane pe cele 6 tronsoane de drum pe care trebuie să le finalizăm anul ăsta. Cel mai lung tronson și cel mai anevoios, care a fost blocat un an de zile și știe, cred că știu toți spectatorii noștri, era autostrada Codrului, pe care l-am deblocat anul trecut în septembrie, și nu era doar o deblocare pentru o lună sau nu pentru campanie, s-a făcut și, har Domnului, avem șanse mari ca înainte de finele anului să fie terminat tot tronsonul, care înseamnă Satu Mare, Amat, Rușeni, Homrod, cu ieșire la Socond până la Rătești. Deci finanțarea există. Finanțarea există. Sunt utilaje? Cu domnul, sigur că da. Anul ăsta deja s-a asfaltat mica porțiune care era încă în intraviranul satului Tătărești, mi se pare, și acum putem merge pe asfalt până sus, până la Omroade. Mai trebuie să lucrăm foarte mult pe partea de coborâre, unde era la nivel de fundație acolo. Da, acolo se lucrează pe partea de fundare. Și celălalt proiect are semne bune. Vorbesc de proiectul finanțat prin programul operațional regional, care pornește din Beltiu, Beltiu Băi, Dobra, Hurezu, Corund, Bogdan, Hodod și până la limita de județ Sălaj. Aici avem patru executanți, fiecare cu ritmul lui, dar o să fie șantier mare, vorbesc de 42 de kilometri de drum. A început să înforță și tronsonul de la Vraja Crasnei, Moftinul Mare, Crișeni, Crai Doroț. Inclusiv s-au turnat primele straturi de bază de asfalt pe acest tronson. S-a pornit pe Doba, Boghiș, Dacia, cu ieșire
pe DN19. Se fac ultimele lucrări pe tronsonul Dara Doroț. S-a intrat foarte puternic pe un drum interjudețean. Chiar ieri am fost la Camăr în Sălaș și am rezolvat ultimele detalii administrative. E vorba de un drum care pornește din Cehal și ajunge dincolo în Sălaș la Camăr. E o zonă foarte frumoasă, trece pe lângă domeniul de vânătoare Bac. Celebru domeniu. Pe lângă gard, dar e o zonă pitorească și astfel putem lega, putem crea un pol de atracție, atât pentru sălăjeni cât pentru noi, e foarte aproape și Bihorul, deci practic e la confluența celor trei județe, dar aici găsim pensiuni axate pe vinoteci, aici avem apa termală de la Tășnad și aici avem cel mai mare domeniu de vânătoare din țară. Deci va fi o zonă, deschidem un nou centru foarte, foarte bun pentru a face investiții în turism și de a atrage turiști. Dar acum cum se circulă pe sectorul respectiv? Deloc. Este pădure, deci nu e accesibil. E un drum forestier doar, care în primul rând am luptat foarte mult cu partea de întabulări, de scoatere. Deci a fost o istorie întreagă și cu multe chichițe administrative, deoarece contractul de execuție l-avem semnat de un an jumate. Dar nu, pur și simplu, fizic s-a putut începe, am putut da ordinul de începere acum o lună de zile, dar într-o lună de zile s-a lucrat foarte mult. Deci profilul drumului deja se vede. Dacă nu erau ploile, cred că era și primul strat de fundare deja terminat pe acest tronson. Termenul de execuție? Încă 8 luni de zile mai au. Deci anul ăsta trebuie să fie executat pacea sătmăreană. Am vorbit cu colegii din Sălaj, ei au alocat, ei nu au proiect câștigat pe acest tronson, dar și-au alocat din bugetul propriu 3 milioane de lei anul ăsta ca să-l aducă măcar la nivel de drum de piatră și ieșirea. Deci o să fie circulabil, că nu vrem să facem noi doar drumul și dincolo, adică să se sfârșească într-o pădure, de exemplu. Iar cam 140 de kilometri de drum intră în reabilitare totală, adică modernizare, care nu înseamnă întreținere și alte minuni. Deci se schimbă de la fundare până sus. 140 din 840? Din 800, bine, mai puțin, undeva la 130, deoarece am cedat și cerea Irului anul trecut tronsonul de la Pișcoți, Scălișoara Horea, scăzând undeva la 830, sub 830avem, din care mai rămân niște tronsoane neuralgice. Cel mai circulat tronson este cuprins în viitoarea programare POR. Am primit 300.000 de euro pentru a face studii de fezabilitate și vorbesc de tronsonul Satu Mare Borlești, care iarăși e un tronson de 42 de kilometri cu cel mai intens trafic dintre drumurile județene. Știm că trebuie modernizat. Anul trecut am cheltuit pe întreținerea acestui sector peste 2.500.000 de lei, dar degeaba reparăm un tronson de 10 metri, că sigur la metrul 11 apare o groapă peste două săptămâni, deoarece structura drumului nu rezistă pentru traficul respectiv. Acest drum a fost proiectat pentru un trafic ușor, nu pentru camioane de 40-50 de tone. Ci sunt balastiere în zona care... Sunt balastiere în zona și acum și eu sunt șofer. Și hai să fim serioși, dacă toată lumea ar respecta măcar viteza de circulație, adică dacă ar merge cu 50, respectiv 90 în extravilan, atunci nu s-ar distruge drumurile și nu ar fi multe accidente din cauza că acolo e un tronson foarte păcătos. Este drept. Iar când apare o groapă, se dezvoltă în două zile. Deci am văzut cu primarii, deci în două zile, fiind foarte, foarte vechi stratul de asfalt, în două zile apar câte un crater cu ghilimele de rigoare și generează pagubă. Deci timp, suntem conștienți, am intervenit și pe timp de iarnă cu asfalt stocabil în unele localități, că oamenii merg, nu merg cu viteză redusă, dar eu sper din tot sufletul că peste un an jumate deja putem discuta de un nou șantier în județ, adică să pregătim studii de fezabilitate anul ăsta, să semnăm
cât se poate repede contractul de finanțare. Noi nu vom aștepta, noi după ce avem SF-ul și aprobarea de la Agenția de Dezvoltare, noi dăm drumul la achiziție și pe când vine finanțarea să putem da ordinul de începere. Eu tot suntem la drumuri, domnul Ioan Zoltan Ardei, drumul Chereu-Șapir, când va fi reabilitat? Domnul Chereu-Șapir este un drum pe care l-am reparat în fiecare an. Cunosc zona, am deschis pentru Chereușa. Deci de la Chereuș la Pir, acum 4 ani de zile, nu era, practic era impracticabil. Acum noi am început să stabilizăm cu piatră și va trebui să facem, acolo în zonă mai, au mai rămas 3 drumuri de făcut. Este acest drum relativ scurt, deci pornim de la chiar 4-5 km. Acolo problema este că drumul este foarte îngust. Ar trebui să lărgim cu vreun metru jumate ca să ajungem la 6 metri. Acolo utilajele agricole, neavând niciun fel de acostament, se distruge. Deci este foarte, foarte scump. Este un drum undeva la 4 metri lățime. Este o activitate intensă agricolă în zonă. Și pur și ceva șanse de reabilitare? Da, asta și din surse proprii o să încercăm. Știu, cunosc zona, am fost acolo și noi mai vrem, tot în zona respectivă, a mai rămas un tronson pe care am pus în lista de investiții ca și expertiză, vorbesc de Andrit Pișcolt. Este singurul tronson mai principal din toată zona respectivă care nu este reabilitat. Și mai sunt două drumuri foarte rele, clasificate, drumul județene, deși traficul nu a ridicat să fie clasificate. Vorbesc de Moftinul Mic, sunt Miclăuș, Ghirolt, Aliendrea. Da. Avem o întrebare de la domnul Dantraș. Și n-am uitat, și acolo am făcut pietruie și am intervenit și ba chiar împreună cu primăria Căuaș, când erau multe ploi. Am introdus un tub în regim de urgență ca să descărcăm de apele pluviale foarte mult teren agricol și de la drumul către Hotoan este iarăși într-o stare jalnică și acolo s-au făcut, har Domnului, multe investiții, s-au construit multe ferme de animale, ceea ce înseamnă locuri de muncă și trebuie să venim și noi ca să aibă o infrastructură. Deci drumurile noastre aduc și dezvoltare economică. Dar știm și mai este un tronson foarte important care era pe lista de rezervă și anul trecut și are studiile de fezabilitate făcute mai de mult. Vorbesc de tronsonul Botiz, Ciuperceni, Micula, Bercu, Pelișor, Peleș, Atea, Dorolț, care ar fi cumva o centură foarte exterioară și a municipiului, dar am generat practic o posibilitate, o cale de comunicare pentru foarte multe localități. Da, dar acolo, și acolo avem da. Exact aceleași probleme, deci ori e drum de piatră doar, ori unde este asfalt, asfaltul este extrem de îngust, inclusiv în intravilanul Comunei Micula, unde anul trecut pe o porțiune am făcut deja lărgiri. Noi trebuie să facem, până ce nu primim o finanțare mai consistentă ca să putem moderniza tronsonul, măcar pe partea de intravilan o să continuăm lucrările de lărgire. Atât deci deocamdată de investiții mari nu poate fi vorba. Atât în Agriș cât și în Micula. Da. Nu, o să fie pe în funcție de dacă reîncape pe lângă drumul de la Bolești, acest tronson este pe locul 2 să rezolvăm din programul operațional regional. Că și acum nu ne contractăm toată suma, mai vrem să introducem alte două tronsoane pe contractul existent, vorbesc de la Supur până la Fărcașa, deci sunt 2200 de metri care nu au fost prinși inițial în acest proiect. Deci drumul vine dinspre Hurezul și merge la Babța. Dar vă dați seama, dacă nu facem legătura principală, care e din Supur până la
Urezu, n-am făcut nimic cu acest drum. Deci o să, dacă nu legăm de drumul național pe această porțiune, respectiv, tot aici va intra drumul de la Acăș-Unimăt, care va ieși în Săcășeni și va deschide o altă zonă. Dacă tot suntem la drumuri, sunt foarte multe întrebări despre drumuri. Eu v-aș întreba despre calitatea lucrărilor. Am văzut drumul de la Botiz, de exemplu, acolo e un crater uriaș, da, este pe final. Ce se întâmplă acolo? Mă rog, chiar lângă calea ferată. Ai și răspuns la întrebare. Conform legislației în vigoare, noi nu putem să facem intervenție la fundația de drum 20 de metri în stânga și în dreapta de la care ferată. Doar CFR-ul poate să facă lucrări de fundare. Noi am pus atâta asfalt, dar degeaba punem asfalt deasupra, ar trebui burdușit. Burdușit înseamnă refăcut fundația drumului. Nu ne lasă CFR-ul să facem astfel de lucrări. Deci în lege așa scrie că și nu de ce nu fac poți. Ei lucrarea atunci? Asta e bună întrebare. Am făcut nenumărate solicitări, toată lumea crede că noi suntem de vină, că e drum județean, dar conform legislației pe zona de protecție a căilor ferate, exclusiv ei pot să facă. Eu am propus și soluția că îl facem noi și ei să ne dea doar asistență tehnică, deoarece acolo sunt niște căi de comunicare, rețelele de urmărire a terenurilor, fibre optice, deci ei știu ce este acolo. Deci nu e că ne apucăm noi de săpat și punem piatră, că foarte mult cetățeni, pe bună dreptate, foarte revoltați, m-au contactat de nenumărate ori, că de ce nu facem și porțiunea asta? Pur și simplu e competența CFR-ului. Și iar ei l-au pus în listă de investiții, care înseamnă că trebuie să facă ei un proiect tehnic, să aleargă tot după avize, după ce pe urmă să scoată la licitație și pe urmă să și bugeteze. Vă dau un exemplu concret cât durează. La Căpleni, iarăși, am făcut drumul județean. Acolo, culmea ironiei, sunt trei linii de cale ferată. Din cele trei linii, o linie există doar în corpul drumului. Deci, stăiate, deci nu merge nicăieri, e doar în drum. Acum 2 ani de zile am solicitat Ministerului, au introdus în listă, au bugetat, au licitat. Anul ăsta nu mai este ca și poziție în buget. Acum ei au constructori, nu mai au bani să dea ordinul de începere. Și am zis că plătim noi, dar nu poate să rămână în bagiocură. Și acolo am reabilitat 4 km de drum, dar cele 3 treceri nu sunt nivelate corespunzător, respectiv avem o pereche de șine în mijlocul drumului a nimănui. Iar noi nu l-am putut disloca. Că am cerut că măcar să ne lasă să dislocăm. Dacă ții minte Sunt Mărenii pe drumul care merge în spatele Unio, câteva decenii am trecut și acolo peste o cale ferată neutilizată de nimeni. La fel este și la capătul lui Cloșca, iarăși șine. Nu, autoritățile publice locale nu au competență de a se atinge de aceste șine, doar înțeleg CFR-ul. Că repede nu iar se va rezolva. Iar CFR-ul are o inerție de nu doresc la nimeni. Deci să obțină un aviz de la CFR, nu vorbesc cu investiții, doar un aviz. Și noi am făcut notificări, le-am atras atenția, din păcate mai țin minte, ține minte toată lumea, eu sigur, da? O doamnă cu copii a murit acolo pe Botizul datorită stării de drum acum câțiva ani. A avut un accident că s-a ciocnit cu un tren. Dacă mai țineți minte, acum vreo 3-4 ani. Deci e pericol la propriu, din păcate, aceste noduri și aici am invitat secretarul de stat de la Ministerul Transportului și am să le arăt 2-3 exemple. Adică să ne dea voie să modificăm, să discut și cu domnul ministru Cechet, să avem și noi competențe pe aceste stricte. Adică să vină ei să ne spună unde sunt cablurile, să
mergem cu săpături manuală, nu știu. Să mai răspundem. Dacă trebuie, îl facem cu arheologii, numai să le lasă să facă. Să mai răspundem scurt. Gerăușa, Sărătura, Viile, Satul Mare. Gerăușa, Sărătura, Viile, Satul Mare. Nu știu dacă e drum județean. Posibil să fie comunal sau, mă rog, orășenesc în cazul ăsta. Acolo mai sunt, acolo, foarte mulțumesc de întrebare. Acolo prima dată țin să mă anunț că am deblocat și drumul de la Ardut, Viile, Satul Mare, respectiv care va fi continuat de la Necopoi la Cărășeu. Iar către din, este un drum care se termină în Viile, Satul Mare, drumul, vorbesc de drumul de la Medișa, dar de la Medișa merge până la Homoroade sus. Noi am pornit invers, am pietruit drumul de la Homoroade vreo 2 km anul trecut. Adică vrem să facem, da, să deschidem și calea cea mai scurtă către Codru, că ăla ar fi calea cea mai scurtă. O zonă faină. Iar la Medișa am promis că în fiecare an facem câteva sute de metri și pornim ca să legăm o dată de Viile, Satul Mare. Am refăcut partea de pietruire în fiecare an. Acum, pe partea de fundare, avem numai să avem atâtea resurse, că la întreținere de drum, înainte de orice întrebare, ca să înțeleagă toată lumea despre ce vorbim. În acest buget am avut și părți bune, dar am avut și părți dureroase. Una din părțile dureroase era că în anii trecuți am primit cam 12-13 milioane de lei pentru a întreține 840 de kilometri. Anul ăsta am primit doar 8,3 milioane, pe care l-am suplimentat și acum avem 15 milioane în buget, 15 milioane virtuale, deoarece până la aprobarea bugetului, din cei 8,3 milioane primite prin legea bugetului de stat, noi am cheltuit deja 8,2 milioane parțial pe partea de dezăpezire. Toată lumea spune că nu există zăpadă, dar un deștept anul trecut, acum 2 ani de zile, ne obligă să plătim staționarea. Deci până acum 2 ani de zile am plătit staționare doar 8 ore pe zi pentru firmele care erau de intervenție în caz de zăpadă sau polei. Cineva, un deștept la Autoritatea Națională de Achiziții Publice, s-a trezit să ne oblige să plătim 24 de ore staționare. Astfel, avem de plătit peste 1 milion de euro, indiferent că linge sau nu, doar partea de staționare. Și asta e valabil la fiecare județ din România. Deci noi am primit 8,3 milioane, din care aproape 5 milioane s-au dus pe dezăpezire. Ne obligă legea să avem contracte, că se țin videoconferințe cu ministrul de interne și suntem amenințați cu tot ce trebuie dacă nu avem astfel de contract. Eu nu înțeleg logica, sincer să fiu. Iar restul, intervenție pe timp de iarnă, reparații cu asfalt, tocabil sunt foarte scumpe și mai era o parte din lucrări de intervenții de anul trecut care doar anul ăsta l-am recepționat, adică erau niște lucrări cu care caritativ nu eram mulțumit și am pus să se refacă. Deci erau doar cu contractele de anul trecut și cu partea de dezăpezire am și cheltuit cele 8,3 milioane. Și a trebuit să mai găsim resurse să suplimentăm. Știu că nu-i drum județean, dar poate aveți ceva, ai ceva noutăți. Livada Negreștoaș. Livada Negreștoaș este drum național, da? N-am văzut încă în județ, deși sunt în viața publică de peste un deceniu, ministrul transportului care să vină în Satul Mare și să nu zică că are contract, are finanțare, are tot pentru tronsonul respectiv. Eu nu înțeleg de ce nu se face odată ca lumea ca să mai și reziste. Din informațiile mele, este contract, este alocat finanțarea, se așteaptă să avem temperaturi medii de peste 10 grade ca să permită ISC-ul lucrările de intervenții serioase de data asta și se reface. Este un, din păcate, am mulți prieteni în zonă, mulți mergeau prin Seini ca să ocolească acest tronson.
Și aici s-au făcut niște lucrări de ranforsări care au însemnat 2-3 cm, ceea ce nu este o soluție definitivă, deoarece nu va ține mai mult de 2 ani niciodată. Da. Ne-am lungit cam mult cu drumurile, știu că e problema care doare cel mai tare, dar o altă problemă mare e spitalul, sănătatea. Da. Cum, în ce fază e proiectul corpului nou? Știu că s-a pornit licitația. Da. Erau... Sunt 6 grupuri de ofertanți în licitație. Deci nici ne-am întrebat comisia de licitație. Deci încă nu este un câștigător, se evaluează. Nu, se evaluează. Eu atât am cerut de la colegi din comisie ca să fie cât se poate de operativ, adică cât se poate de repede să avem contractul de proiectare și execuție semnată și să demarăm investiția propriu-zisă. Această sumă nici nu este în buget. Deci aici numai partea de cofinanțare, deci aici investiția, numai partea de construcție, 25 de milioane de lei. Deci în acești, în acești 260 de milioane de lei nu sunt incluși banii pentru spital. Doar bani de proiectare. Doar 600.000 de euro din 25 de milioane. De ce n-ați inclus? E buget multianual. Deci, deci nu vă așteptați să înceapă anul ăsta, înțeleg. Ba, da. Construcția efectiv ar putea începe. N-are cum. N-are cum să nu înceapă? Nu are cum să înceapă. Nu are cum să înceapă din punct de vedere a cash flow-ului. Deci eu după ce o să fie un contract de proiectare plus execuție, proiectare 4 luni, pe urmă partea de execuție. În cazul optim în care se termină încă în 2 luni de zile licitația, în 4 luni de zile e partea de proiectare și pe urmă obținerea tuturor avizelor și pe urmă primele săpături. Deci 4 cu 2, 6, dacă e finalizat proiectul anul ăsta, să spunem că e bine. Da, da. Sau poate că în decembrie deja se lucrează pe partea de fundare, dar sigur nu ajung într-o etapă în care să vină cu primele facturi. Dar probabil vor fi contestații și acolo. Am văzut firme destul de serioase. Eu, sincer să fiu, nici nu m-am uitat peste lista. Am zis că vreau, aici trebuie să avem un executant care să nu aibă probleme de lichidități și să meargă înainte. Și asta am cerut și în caietul de sarcini. Fiind un proiect cu finanțare transfrontalieră, înseamnă că se reambusează ulterior. Adică ei, firma, oricine va fi câștigătorul, trebuie să aibă cash flow de a susține un ritm de lucru foarte, foarte strâns din resurse proprii și pe urmă, o să aibă. Deci siguranța e 100% că avem partea de finanțare, dar trebuie să-și asigure din proprii resurse cash flow. Deci nu, să nu fie un aventurier care teoretic are cash flow-ul asigurat și pe urmă ne împotolim cu ei. Da. Cealaltă aripă nouă, că totuși merită de amintit, partea de neurologie, care iarăși este o clădire nouă, propriu-zisă, pe 3 nivele, 2500 de metri pătrați, legat direct de corpul existent al spitalului, mai exact de noul CT al spitalului. Deci bolnavii de la neurologie o să aibă în sfârșit șanse mult mai mari de a se reabilita. Mult mai mari. La ora actuală, neurologia este pe partea dreaptă a Someșului, iar CT-ul pe partea stângă. Urgența e pe partea stângă, specialiștii de neurologie pe partea dreaptă. Eu cred că în ultimii 50 de ani, nu știu să aproximez, dar cred că câteva zeci de persoane au murit datorită acestor distanțe. Din cauza. Da. Că vorbim de spitalul vechi, am văzut că sunt în proiect, aveți în plan ceva modernizări pe aici. A zis inclusiv actualul manager, a recunoscut că sunt anumite secții unde efectiv e dezastru. Dezastru în sensul că instalațiile sunt foarte vechi. Am prevăzut schimbarea tuturor instalațiilor electrice. Avem finanțarea asigurată parțial de la Ministerul Sănătății, parțial cofinanțăm noi. Avem contract semnat, așteptăm să fie depus proiectul tehnic.
și ne apucăm de schimbat, inclusiv se achiziționează două generatoare care sunt capabile pe orice pană de curent să ducă tot spitalul. Că nici apă caldă nu era la un moment dat. Și în iarnă de urgență am rezolvat și sincopele de furnizare de gaz, unde țin minte într-o seară aproape de Crăciun la ora 11 eram și eu pe teren ca să rezolvăm o problemă majoră, că s-a blocat alimentarea cu gaz a spitalului vechi. Deci încercăm pe felii, respectiv am informații că la ora actuală pe reabilitare termică sunt eligibili doar școlile în prima fază, dar dorința guvernului este să introducă și spitalele. Ceea ce ne-ar ajuta foarte mult, că într-un program de reabilitare termică am putea să schimbăm toate ușile, geamurile și să dăm o nouă față a spitalului vechi, care totuși merită să fie întreținut și acest cor de spital. La fel, la Tășnad, anul trecut am schimbat doar acoperișul. Anul ăsta vedem cât ne permite bugetul ca să începem recompartimentarea și refacerea tuturor rețelelor interioare. La Negrești avem un proiect depus și suntem pe listă prioritară la CNI cu reabilitarea clădirii vechi a spitalului Negrești. La Big Sad am dorit să reabilităm toate pavilionele, că acum și-au demonstrat utilitatea pavilionele de la Big Sad, că mulți bolnavi cu probleme de COVID, dar zona ar fi foarte perfectă pentru tratamente post-COVID. Avem specialiști, avem, numai și astea trebuie reabilitate, numai că acolo suntem în proces de 30 de ani cu vechii proprietari și până ce nu se termină procesul, nu putem să facem mari investiții, că pe urmă intrăm în alte probleme. Da, cine e vinovat, de exemplu, pentru spitalul vechi? Că totuși în 2021, când poți să-ți programezi de pe telefon ce vrei, ce nu vrei, să arate în halul ăla unele secții, să rămână fără gaz, să nu fie apă caldă la un moment dat, nu știu, mi se pare parcă din alt. Erau sincope de furnizare de energie termică, dar în ultimii 3 ani de zile am schimbat cam tot ce știu că s-au făcut asta. Multe în ultimul timp, dar e greu să, adică nu știu, pare din altă lume, să zic, că în anul 2020. Istoric are o istorie, nu știu cine știe, clădirea respectivă a fost construit ca să devină școală în 1916. Nu a funcționat ca și școală niciodată, că a devenit spital de campanie. Condus de doctorul Lică Bela, el a transformat, el fiind un chirurg de renume mondial la ora respectivă, având rezultate cele mai bune la nivel mondial pe intervenții chirurgicale pe craniu, a salvat multe sute de vieți. După trecerea frontului, în 2019 a cerut de la rege să fie lăsat ca și spital. I s-a aprobat și nu numai a primit o distinție mare de la regele României și el a activat, a fost chemat în toate părțile, în toate clinicile de renume mondială, dar el a rămas atașat orașului și a construit un spital de la zero și cu personal, deoarece de multe ori, de exemplu, șeful trupelor aliate care au intrat atunci, au trecut aici cu frontul, a fost dus la el acasă și acolo l-au tratat. Deci pentru asta a fost decorat de regele Ferdinand. Și n-ar trebui cu atât mai mult, măcar din așa respect. Așa de mult era respectat ca și om și ca și medic de Sătmăreni, că în anii 30 a murit, atunci municipiul Satu Mare a avut 35.000 de locuitori. La mormântarea doctorului Lică au participat 15.000 de oameni. Deci n-ar trebui să ne fie nouă rușine ca societate. Are și statuia lui în fața spitalului. Știu. Noi trebuie să facem tot posibilul, dar eu și la drumul și la spital, totdeauna am luat intervenție de primă urgență cu care putem salva cel mai multe vieți. De asta i-am apucat de a reface ATI-ul,
de a reface urologia, de a reface neurologia, de a face un nou corp în care include 16 săli de operații cu tot ce trebuie, să fim pe partea de urgență. Mai avem un proiect de extindere UPU, adică practic dublăm capacitatea, o să fie linie separată pediatrică. În ce fază și... proiectul ăsta? Proiectul extindere UPU, în ce fază? Așteptăm autorizația de construcție. Deci avem proiectul tehnic. Da? Autorizație de construcție, pe urmă dăm drumul la licitație pentru execuție. Avem 1 milion de euro câștigați pentru asta. Avem 500 de mii de euro câștigați pentru centrul stroke, care va avea fizic, o să fie noua neurologie. Deci acolo va fi inclus. Deci avem multe, eu sper că și executăm acest buget, ceea ce nu depinde de noi. Deci eu am luptat, am atras foarte multe fonduri, dacă s-ar respecta contractele, eu nu m-aș supăra ca la finele, ca la mijlocul anului să nu mai avem niciun leu pe investiții, adică să se execute aceste lucrări într-un ritm mai susținut decât am preconizat. N-ar fi o nicio tragedie din punct de vedere... Luna 6. Luna. S-a inaugurat nocturna, s-au făcut teste cu tunurile de zăpadă, din câte știu. Anul ăsta. Schiem sau nu schiem? Da. În sezonul 2021-2022. Trebuie să facem recepția finală, recepțiile la terminarea lucrărilor pe tot, integrat. De asta s-au aprobat elementele. 98,5% se executați toate lucrările pe partea de pârtie, pe partea de lacul de acumulare, acolo la probe s-a mai constatat că trebuie supraînălțat marginea lacului de acumulare în unele părți și partea de captare trebuie întărită un pic. Deci sunt lucrări de uzuare. Când totul e gata, se fac probele tehnologice scaunului și pe urmă e mult de lucru pentru a forma o entitate care, începând de la țavare, începând de la troliști, partea mecanică și tot ce înseamnă pârtia de schi, dar asta trebuie să meargă mână-mână cu dezvoltarea întregii zone. Iar aici, chiar mâine, o să avem o întâlnire cu partenerii din Negreștoaș să stabilim un calendar foarte clar cine ce are de făcut și cine cu ce contribuie atât financiar cât și cu oameni. Cine administrează? Am văzut că băieții de la Comun sunt foarte... Da, acolo e o echipă foarte bună, dar ei nu se limitează doar la pârtie. Ei au generat foarte multe trase. Avem în total, cred că vreo 13 trasee omologate. Sunt mii de turiști în fiecare weekend pe aceste trasee și ei au grijă de acești turiști. Nu se dă biblioteci județene. Când se mută biblioteca? Eu sper că până la finele anului. A trecut deja luni întregi. Sunt probleme sau? Nu sunt probleme. Se fac lucrări? Nu. E nevoie de o echipă mixtă ca să stabilim. Am primit de la chiar săptămâna trecută, cu câteva zile înainte de intra bugetul în aprobare, un plan propus de către cei de la bibliotecă și asta trebuie să fie văzut și de ingineri și comparat cu o expertiză, că noi înainte de a cumpăra clădirea am făcut o expertiză privind rezistența și care parte din clădire la ce presiune poate fi supusă, deoarece sunt standarde foarte, foarte dure. De exemplu, pentru bibliotecă, deci unde sunt rafturile de cărți, e nevoie să suporte o podea 750 de Nm, care înseamnă 7,5 tone pe metru. Păi și studiul făcut la achiziționarea clădirii nu e suficient? Ba da, este suficient, numai trebuie să bată cu planul de amenajare și acolo sunt unele restricții. De exemplu, la ora actuală, depozitul de cărți este în subsol. Noi am vrea ca aceste cărți, dacă nu le
pot să rămână în subsol depozitate dacă le putem asigura o temperatură stabilă, grad de umiditate foarte redus, deci vrem să le punem în siguranță. Asta, deci trebuie luat fiecare încăpere și făcut un plan de amenajare și pe urmă trebuie văzut dacă patrimoniul de cărți de 450.000 de volume, cum vor fi distribuite. Aeroportul. Am văzut că are și aeroportul activitate foarte, foarte dinamică. Azi a fost cursă spre Paris, urmează Frankfurtul, da. Este spre Londra, București. Ce urmează? München. De când? Probabil din iunie, să vedem, poate trebuie corelat niște orare, deoarece la un moment dat fiecare companie vrea să zboară după același orar. Deci deja avem un pic de traffic jam pe aeroportul Satul Mare, dar trebuie reașezate un pic cursele. Să vedem cum, că dacă intră și Münchenul cu Frankfurtul, să nu se stingă unul pe altul. Sau, fiind o piață concurențială, poate că nu o să reziste cele două cursuri, dar una va rămâne sigur. În funcție de care are. Da. Dar, de exemplu, astăzi Parisul a fost personal. Să știți că la prima cursă să ai 100 de pasageri care au venit din Paris la Satul Mare, înseamnă ceva. Deci înseamnă că e... 100 din 180 de locuri, dar acest avion mergea mai departe la Chișinău. Erau și pasageri care mergeau la Chișinău. Da, deci, practic, e scală la Satul Mare, da? Da. Dar pe noi nu ne deranjează că e scală, deci coboară și au plecat. Dar vezi... Sătmărenii urcă aici și coboară în Paris, respectiv urcă în Paris și coboară în Satul Mare. Ei nu sunt afectați că avionul merge mai departe. Pentru turism probabil ne ajută, că văd mai departe Satul Mare. Da, din avion. Care ar fi explicația? Că de la zero curse a fost o cursă spre București și acum brusc sunt curse spre... Deci lumea are o dorință. Au apărut alte firme mai mici, alte companii care caută breșe, s-au reorganizat foarte mult în lumea aviației. Vă dați seama că companiile mari au avut pierderi imense. De multe ori mergeau avioanele goale, ca asta mi-a explicat oamenii din aviație, ca să rezerve coridoarele de zbor. Deci, și pe partea de pandemie, de multe ori mergeau avioanele efectiv doar cu echipajul. Iar astfel de aberații ar trebui să dispară, că practic ei poluează natura degeaba. Și au apărut multe companii noi care sunt mult mai flexibile și eu sper că vom atrage cât mai multe companii, că la ora actuală lucrăm deja cu 3 companii diferite. Noi suntem deschiși, avem condiții foarte bune, deci la raport de calitate-preț toată lumea ne laudă, dar noi mai vrem să ridicăm partea de calitate, nu de preț. Da, se autosusține aeroportul. Aeroportul nu are cum să se autosustină, cel puțin în acest an. Dacă o să ajungă la vreo 200-300 de mii de pasageri anual, atunci da. Față de cât? Ei mai au de plătit un credit de 6,5 milioane de lei, încă contractat în 2015, pe vestitul proiect în care practic s-au atras 5 milioane de lei și restul 60 era din credit plătit. Noi am plătit creditul înapoi din 2016 încoace. Și la ei, partea lor de finanțare suportă și TVA-ul pe care ei primesc înapoi, rambursează, dar mai la final. Deci din bugetul aeroportului din acest an de zile, dacă scădem creditul și partea de TVA, care se rambursează numai că
au nevoie în prima fază, deci din bugetul de 11 milioane, ei practic funcționează din 5-6 milioane. Dacă le cresc veniturile, atunci pot să ajungă la un moment dat să se autosustină. Ultima întrebare. Am văzut că PSD-ul, mă rog, anumită parte a celor din PSD, în conferințe de presă, ies și spun că despre Consiliu, că nu se face, că nu e bine, că, mă rog, fac opoziție, un anumit fel de opoziție, să se spun așa. Pe de altă parte, am văzut că toți consilierii PSD au votat bugetul și cam votează proiectele UDMR-ului. Ce să înțeleagă oamenii care nu sunt conectați la lumea politică și nu știu substraturi? Ce se întâmplă? Adică vii public și critici și pe de altă parte consilierii lor votează proiectele. Ce se întâmplă aici? Pe de o parte, eu totdeauna discut foarte deschis cu toți liderii, indiferent de la care formațiune, înainte a fiecare ședințe, ne consultăm. Știu foarte bine că muncim foarte mult, nu sunt rezultate, deoarece de multe ori executanții nu sunt capabili să țină ritmul nostru ca pe care l-am dorit cu toții, indiferent de coloratura politică. Iar normal că cineva cine este în opoziție critică, dar una e să fii opozant constructiv, adică să vii cu ceva concret, alta e să stai pe marginea terenului și să înjuri de multe ori, din păcate, cu un limbaj cu care săptămâni nu erau obișnuiți, fără să ai măcar cunoștințe minimale de cum funcționează un Consiliu Județean și cam ce investiții sunt. Multe investiții, vă dau un exemplu, deci ei se plâng că sunt în opoziție, da? Dar, totuși, prima dată când a fost ministrul dezvoltării în județul Satu Mare, a inaugurat o investiție semnificativă într-o comună condus de un primar PSD. Cum să zic? E o dublă măsură. Dacă ei ar fi corect, nu s-ar ocupa de UDMR. Iar dacă faci opoziție, ar trebui să faci opoziție la prima vioară a guvernului, nu la UDMR. Bine, opoziție pe plan local, mă refer, și aici voi sunteți prima vioară. Noi suntem și ne și asumăm, dar să vină cu o propunere concretă. Adică eu pot să fiu nemulțumit față de cineva dacă eu am venit cu o idee constructivă, cu un proiect, am indicat și sursa de finanțare și am și acceptat un termen realistic. Dacă vine cineva cu astfel de asta și îl trimit la plimbare, atunci are motiv de supărare. Că idei bune, ce trebuie să facem, știm și noi, că nu cunosc județul foarte, foarte bine. Dar să-mi indice și sursa de finanțare și să mi-l și pună în lista de priorități, corect. Cum se zice, că de făcut toată lumea știe, dar mai greu să faci când n-ai bani. Dar cu banii și proștii s-ar descurca. Eu asta spun, că dacă am avea un buget de, știu eu, 2 miliarde, sau cât are Bucureștiul, sau cât are Clujul, sau cât are Bihorul, atunci ne-am descurcat și noi, că cu mulți bani și proștii se descurcă. O ultimă întrebare de la doamna Ergiche în Vari. DJ194B, când se va termina? La Micula? Nu știu, asta după, după nume vă spun eu la Micula, că despre asta am vorbit, da, cu lărgirile. Deci e vorba deci de tronsonul. Deci se va termina pe parcurs? Da, deci încercăm să mai lărgim. Și scăparea în actualul contract de întreținere pe timp de vară, n-am avut categoria de lărgire și n-am avut categoria de acostament de piatră. Și puteam să mergem pe lucrări de burdușiri. Adică noi am burdușit drumul lateral. Deci era un fel de struțo cămilă și ne ieșeam la un preț enorm de mare. Acum am băgat ca și categorie aparte partea de lărgire cu fundare.
Deci, practic, facem casetarea drumului. Bun, ne-am lungit mai mult decât ne-am propus. Mulțumesc mult pentru prezență. Vă mulțumesc și vouă că v-ați rupt din timp, semn că vă pasă de ce se întâmplă în județul Satu Mare. Mulțumesc colegilor de la Photokin Studio pentru transmisiunea live și vă transmit pe această cale sărbători luminate să aveți și să ne revedem cu bine.